Crăciunița, o plantă foarte îndrăgită de noi românii, înflorește de 2 ori pe an, de Crăciun și de Paști. De cele mai multe ori le găsim în această perioadă, acum suntem în octombrie, le găsim deja înflorite în florării. În mod normal, cam peste 2-3 săptămâni trebuie să înflorească, deci la jumătatea lunii noiembrie trebuie să apară primii boboci. Este o plantă foarte ușor de cultivat, doar trebuie să ținem cont de câteva reguli: expoziție, fertilizare și udări, care este cel mai important. Crăciunița este o plantă grasă, suculentă, trăiește în mod natural la umbra copacilor, nu în pământ, este epiferă, deci nu trăiește cu rădăcinile în mod normal în pământ, trăiește ca și orchideea agățată de trunchii copacilor tropicali. Iubește foarte mult lumina. O poziționăm în casă într-un loc bine luminat, lipsit de curenții de aer. Pe timpul verii putem să o scoatem afară, dar la umbră razele solare pot să-i ardă frunzele. Sunt plante destul de compacte, se pot dezvolta la o lărgime de aproximativ 40-50 de centimetri. Treptat, odată cu dezvoltarea plantei, va trebui să schimbăm ghiveciul. Așa arată rădăcinile în perfectă formă. Când rădăcinile au umplut tot spațiul din ghiveci, când au consumat toată suprafața și pământul existent, este timpul să facem schimbarea de ghiveci. Schimbarea ghiveciului se face odată la 3-4 ani de zile. Iubește foarte mult ghivece de teracotă sau pământ ars. Fiind o plantă grasă, avem nevoie, pentru a schimba ghiveciul sau solul, pământ de flori de calitate, cu multă turbă în compoziție, sau cel mai bine pământ specific pentru plante grase, pentru cactus. Poziționăm o parte din pământ pe fundul ghiveciului, așezăm planta, verificăm să fie la nivelul corespunzător, să fie puțin mai jos decât bordul vasului, adăugăm de jur împrejur, în mod egal. Cu un baston de lemn ne ajutăm să ducem pământul pe toate părțile până în fundul ghiveciului, astfel încât să nu rămână pungi de aer. Dăm întotdeauna în partea de sus a ghiveciului, lăsăm să ajungă până în tăbița de la ghiveci, după care golim neapărat apa în exces. Nu dăm niciodată din partea de jos, este total greșit. Rădăcinile pot să putrezească și planta noastră poate să moară. De la udare la alta așteptăm ca pământul să se usuce în suprafață, putem controla cu degetul, o scobitoare sau un bețigaș de lemn. Putem introduce în sol, lăsăm câteva secunde, după care îl extragem. Dacă vedem că este umed, amânăm udarea până când suntem siguri că s-a uscat terenul. Putrezind rădăcinile, frunzele se dezidratează, nemai putând să bea apă. Fertilizăm cu fertilizanți pentru plante grase sau pentru cactus. Respectăm de fiecare dată dozele de pe instrucțiuni și anotimpurile de administrat. Pe perioada înfloriturii, florile care se ofilesc le desfacem direct de pe frunzulițe. Dăm o mână plantei să nu facă risipă de energie. La sfârșitul lunii ianuarie, după ce a pierdut toate florile, plantele intră în repaus vegetativ pentru 2 luni, 2 luni jumate. Reducem foarte mult udările, udăm doar atunci când pământul este efectiv uscat. O altă perioadă de repaus vegetativ este sfârșitul lunii iulie și toată luna august. Nu vom reduce în acea perioadă udările pentru că este foarte cald, dar suntem atenți să nu exagerăm cu udările. Pe timpul repausului vegetativ nu administrăm fertilizanți. Odată cu scăderea graduală a temperaturilor, dar și a duratei de lumină, plantele sunt stimulate și încep să producă boboci care vor înflori chiar de Crăciun. La fel se întâmplă și în primăvară. Odată cu creșterea temperaturilor și a luminii, tot gradual, plantele simt, vor face din nou boboci
și va înflori chiar de Paști. De ce nu înfloresc plantele de fiecare dată? Pentru că sunt ținute toată perioada anului în casă, au aceeași temperatură, aceeași lumină, de multe ori. Lumina artificială nu poate să inducă planta a intra în florescență. Pentru a ne bucura de flori în fiecare an la Crăciuniță, ce trebuie să facem? În luna septembrie scoatem plantele pe balcon, afară sau pe terasă, astfel încât să simtă această schimbare graduală de temperatură și de lumină. Altfel ele nu vor fi stimulate și nu vor înflori. Se mulțește foarte ușor și acum am să vă arăt care sunt regulile simple pe care trebuie să le urmăriți. Când devin foarte compacte, trebuie să reîmprospătăm vegetația și în același timp putem să le și înmulțim. Desfacem pur și simplu aceste plăcuțe de acolo de unde sunt legate. Vedeți cu ce ușurință am desfăcut-o, fără să tai, fără să fac răni. Și mai distractiv, luăm mai multe culori, mai multe varietăți, astfel încât într-un ghiveci să putem avea un mix de culori, ca în acest ghiveci. Pentru a le mulți avem nevoie de cel puțin 2 plăcuțe. Deci voi desface câteva plăcuțe lăsându-mi 2 câte, 2. Aici pot să las chiar 3. Vedeți ce ușor se desfac, fără să rămână răni, cicatrice. Din această porțiune, crăciunițele noastre vor face rădăcini în mod foarte rapid. Pentru o înrădăcinare și mai bună, dacă avem deja boboci, îi eliminăm, lăsăm planta să se concentreze doar pe a înrădăcina, nu și pe a dezvolta flori. Rădăcinează foarte ușor, vedeți, fără pământ, deja au făcut câteva rădăcini fără să fie puse în pământ. Se mulțește în toată perioada anului, mai puțin în perioada când este în repaus vegetativ, respectiv ianuarie, februarie sau iulie. Folosim pământ specific pentru plante grase sau pentru cactus sau, în cel mai rău caz, pământ de flori de calitate. Poziționăm frunzulițele sau aceste plăcuțe plate împreună și le introducem pur și simplu cam 1 cm, 1 cm jumate. Apăsăm bine pământul pe lângă frunzulițe să obținem ceva de genul acesta. Udăm ușor prin nebulizare. Fiind o plantă grasă, nu exagerăm cu udările, udăm odată și bine, apoi așteptăm o lună jumate până la o altă udare. Când tinerele plante vor face noi frunzulițe, trebuie să știm că deja au generat rădăcini. Am făcut un video scurt și la obiect și mai am ceva de făcut.